Bine v-am regăsit la un episod de Blade Ball, cel mai enervant joc de pe lume. N-am mai jucat aproape niciodată și nu știu de ce skin-ul meu este negru. Ce bug e ăsta, nu știu. Nu! Hop, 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 pom, pom. Avem și un motan lângă noi. Pss, pss, pss. Unde te-ai dus? Unde te-ai dus? Uite, acolo, bea. Bea, dar voi nu puteți să-l vedeți. Yep. La nas are o pată neagră, e alb și capul are negru și coada neagră. Să vedem. Ne bagă și pe noi ability, nu merge nimic. Am și 7 bănuți. Super tare. Ca să vedem, jump 300. Super jump. Seriously? Yeah, bye. Cum să bată ea? Băi. Le sar la toată lumea în cap. Dau double jump de mă spart. Acesta jumătate de episod. Voi înțelegeți? Blade. Înțelegeți că eu mai dau două meciuri, după aia joc alt joc. Alt joc. Ce ai făcut? Hai să înceapă o dată runda. Mățu vine. Să mă prinde acum din picioare. Mățu că îmi nebunesc. Clasic. Da, eu am dat la protect bloc. Nu-i corect, eu dau rage. Aici s-a încheiat jumătate de episod. Nu m-am lăsat să ies de pe... Cred că ăsta e blestemul Blade Ball. Ăsta e blestem. Spirido, da. Tata lui Ionuț. Jucăm altceva. Dacă vreți un comentariu să mai ziceți niște jocuri. Nu contează, Brookhaven, orice poate să fie. Gobiuri, tycoon-uri, de toate. Noi o să jucăm. Ce credeți? Oh, da. Nimeni nu s-a așteptat la asta de mușchi. Să facem și noi un
10 abonați. 10 abonați. Dacă facem 10 abonați, nu știu, eu fac premieră, nu? Ce fac? Am mai jucat eu o leacă. Sunt deja la a doua zonă. Mă mai joc și eu, că n-am ce să fac. Dacă strângem la acest videoclip 20-30 de like-uri, o să fac un episod special în care îi las pe modelul meu și fața. Dacă se strâng 30 de like-uri, dacă nu doar 50 de like-uri, auzit? Dacă nu 50 de like-uri, nu mai mi-arăt fața, nu mai arăta. Eu aveam un prieten care avea o grămadă. Luam o grămadă de chestii și le trăgeam cu mine și făceam o grămadă de energie.